Chiar în acest moment, la Congresul PNL, oamenii care de 2 ani de zile încearcă să gestioneze, vezi, Doamne, pandemia, însă se comportă ca și cum drepturile noastre ar fi un simplu moft în tot acest context, s-au întâlnit nerespectând, bineînțeles, marea majoritate a restricțiilor pe care chiar ei le-au impus, să stabilească cine va fi următorul președinte al Partidului Național Liberal. O decizie care, din punctul meu de vedere, nu are foarte mare relevanță neapărat. Însă, o mai mare relevanță are faptul că acești oameni sunt aceiași oameni care se comportă și s-au comportat de-a lungul pandemiei și continuă să se comporte, parcă într-un ritm din ce în ce mai accelerat, ca niște mici dictatori, ca niște oameni care, odată văzuți cu puterea în mână, se comportă de parcă nimeni nu mai poate lua și pot abuza de ei în ce fel vor ei. Iar pentru noi, oamenii de rând, lucrurile astea devin din ce în ce mai grave și lumea în care trăim pare că e din ce în ce mai nebună și totuși trăim în lumea asta și avem datoria să ne descurcăm, chiar dacă lucrul ăsta pare parcă din ce în ce mai greu. Sunt Petru Boilă, iar vă urmăriți un material marca politică, etc. Înainte să începem propriu-zis episodul de astăzi, aș vrea să mă opresc puțin asupra unui lucru la care în ultima vreme mă gândesc din ce în ce mai mult, și anume faptul că partea problemei pe care o revedem la nivel politic este și faptul că de foarte multe ori oamenii care au anumite idei, anumite principii, oamenii, hai să zicem din sfera de dreapta sau sfera conservatoare, sfera liberală, ezită foarte mult să se afișeze susținând anumite idei. Fie că vorbim despre lucruri, nu știu, mari, să te înscrii într-un partid sau într-un ONG, să faci propagandă într-un anumit sens, fie că vorbim despre lucruri cât de mici, să dai un share pe Facebook, să porți un tricou, să spui pe laptop un sticker cu un anumit mesaj, de foarte multe ori vedem că stânga face mult mai mult în sensul ăsta decât noi. Nu, acum câteva zile a devenit celebră poza din Statele Unite cu AOC, purtând rochia aia cu text de rich. Ei n-au nicio problemă să se afișeze sprijinind anumite idei, în general de stânga, iar noi, oamenii de dreapta, o facem mult mai puțin. Și în sensul ăsta vreau să vă spun că foarte recent mi-am cumpărat un tricou super fain, zic eu, de la 1776. Tricoul e așa, negru, cu stema 1776 pe el și pe spate are un citat. Citatul meu, sau mă rog, citatul de pe tricou pe care eu mi l-am luat din Ronald Reagan, un fost președinte al Statelor Unite. Datoria guvernului este să protejeze viețile oamenilor, nu să le conducă. Un citat extrem, extrem de relevant, aș zice eu, în contextul de astăzi. Există mai multe tricouri, există și variante în engleză și variante în română, însă chiar vreau să vă recomand să luați un astfel de tricou și să-l purtați. Deci e un tricou chiar super fain, arată super bine și poate fi purtat absolut oriunde și chiar și gesturi din astea mici pur și simplu pot transmite un mesaj. Da? Dacă stai într-un autobuz cu un astfel de tricou, poate că tipul din spatele tău o să-l citească și o să se întrebe, o să-și pune niște întrebări și dacă o să fim destul de mulți care facem lucrurile astea, e o șansă la nivel micro să schimbi ceva. Și dacă se va schimba ceva la nivel micro, până la urmă se va schimba și la nivel macro. 1776 e un proiect super fain al unui prieten de-a meu, Andrei Murgescu. Recent am fost chiar și eu într-o emisiune la el, am avut o discuție super interesantă cu el și cu mai mulți oameni despre libertate, despre drepturi. O să las un link chiar aici. Vă recomand și să intrați la el pe canal, pentru că activitatea principală a lui Andrei e canalul de YouTube, unde discută mai ales despre America, despre sistemul american, chiar e extrem de informativ. Eu îl urmăresc cu foarte mare plăcere de fiecare dată când postează. Vă recomand să faceți și voi același lucru și da, din nou, de ce nu să vă cumpărați un tricou și să încercăm din nou să fim un pic mai activi în ceea ce înseamnă lucrurile astea concrete, pentru că dacă ne închidem în bula noastră de dreapta și tot discutăm și ne tot confirmăm unii altora cât de deștepți suntem, cumva nu o să reușim niciodată să schimbăm. Și din nou, există și lucruri foarte, foarte mici, dar concrete pe care le puteți face și pe care le putem face și care chiar pot să facă diferența. Acestea fiind zise, putem să mergem mai departe către principalele teme ale zilei. Da, în primul rând, așa cum spuneam, chiar în aceste momente, sau mă rog, în momentul în care eu vorbesc aici singur în fața camerei, se desfășoară chiar votul din cadrul Congresului PNL, probabil că la ora la care va fi disponibil pe internet videoclipul ăsta, se va ști deja cine va conduce în viitor Partidul Național Liberal. De ce am ales să nu aștept să fie votul și să vorbesc după aia, să comentez poate votul? Pentru că, sincer, mi se pare mai mult sau mai puțin irelevant. De ce? Pentru că avem două tabere care, într-adevăr, există diferențe între ele. Adică avem tabăra Câțu, sprijinită și de Iohannis, care e clar
aripa progresistă a PNL și probabil dacă Câțu va ieși președinte, cumva România sau România prin PNL sau PNL și deci și România, cel puțin atâta timp cât PNL e la conducere, va merge în viteza 5-a către progresiv și va adopta fără nicio problemă toate aceste curente care vin din Europa. Și pe de altă parte îl avem pe Orban, care în ultima vreme chiar a adoptat un discurs mult mai tradițional, mult mai conservator, dându-și seama, așa cum am zis și cu alte ocazie, că în România o mare parte a electoratului e mai conservatoare și preferă să audă astfel de idei. Îl avem pe Orban, care la nivel de discurs e un pic mai conservator și din punctul meu de vedere singura diferență între Orban și Câțu va fi viteza cu care vom merge sau cât de pe față vom merge spre aceleași lucruri, pentru că nici Orban, așa cum de fapt s-a dovedit, pentru că înainte de Câțu a fost Orban prim-ministru, nu e capabil să facă față unor presiuni care vin fie din interiorul partidului, fie din exteriorul partidului. Nu e un om politic cu niște principii solide, clare, care își dorească să și le pună în practică. Da. Îi mai potolit, să zic așa, decât Câțu, dar din punctul meu de vedere nu ar face față presiunilor. Da, recunosc, mi s-ar părea mai ok să vină Orban, pentru că cumva și oamenii din jurul lui sunt un pic mai conservatori și n-ar fi chiar așa de pe față și n-ar fi cei mai nașpa oameni promovați în principalele funcții în stat, dar din nou diferența nu cred că ar fi foarte, foarte mare. De asta nu mi se pare foarte relevant, nu cred că ar trebui să avem niciun fel de speranță, pentru că, așa cum ziceam, a fost Orban, acum mai Câțu și situația vedem că merge, din păcate, din ce în ce mai rău. Și când spun asta, mă refer la faptul că de 2 ani de zile autoritățile din România încearcă, sau ei ne spun că încearcă să se lupte cu o pandemie care deja se transformă într-un pretext pentru lucruri mult, mult mai grave. Și deși față de acum 2 ani, condițiile teoretice ar trebui să fie mult mai bune, avem vaccinuri, avem imunitate de turmă, avem diferite tratamente, avem atâtea și atâtea lucruri, știm atât de multe despre cum se comportă virusul, avem atâtea modele de țări care au aplicat diferite metode, știm ce poate funcționa cel mai bine, însă noi mergem parcă din rău în mai rău, da? Cu vaccinul, cu tot ce avem, din nou vin alte valuri de restricții, se întorc exact aceleași probleme pe care le-am avut și anul trecut și lucrul ăsta mie cel puțin îmi spune că poate că de fapt autoritățile nu se concentrează neapărat atât de mult pe combaterea pandemiei, ci scopurile din spate îs puțin altele și din punctul meu de vedere și ultima săptămână cred că o demonstrează din plin, suntem pe o pantă foarte, foarte abruptă, adică nu știu, parcă efectiv lucrurile se întâmplă de la o zi la alta și degenerează de la o zi la alta și din ce în ce mai rău și absolut firesc mi se pare să ne punem întrebarea, ok, unde ne oprim cu ce se întâmplă, pentru că din păcate, suntem suntem într-o situație extrem de nefastă. Și când spun că lucrurile merg din ce în ce mai rău, mă refer, bineînțeles, mai ales la ce se întâmplă în zilele astea, în ultimele săptămâni și chiar ultima săptămână am văzut că foarte, foarte mult au fost accelate lucrurile în legătură cu acest vaccin, cu obligativitatea vaccinului, cu pașaportul verde, cu restricțiile, cu segregarea vaccinați-nevaccinați. Pentru că așa cum știți, parcă din ce în ce mai mult se dau pe față anumite lucruri și parcă din ce în ce mai mult oamenii sunt presați să se vaccineze, deși vedem că de fapt vaccinul nu face atât de mult cât se spune și în continuare se transmite virusul și pașaportul verde, dacă te-ai vaccinat ai un pașaport verde, dar tu poți în continuare să transmiți virusul, deci practic lucrurile nu au niciun fel de logică și parcă totul merge într-o anumită direcție și lucrurile astea sunt extrem de grave din punctul meu de vedere și mi se pare foarte, foarte grav cum din nou lumea se comportă ca și cum lucrurile astea ar fi normale. Și din nou mă gândeam într-o zi și chiar discutam cu niște prieteni despre paralela asta pe care o putem face și vedem atâtea asemănări între modul în care îți tratați astăzi oamenii nevaccinați și modul în care erau tratați evrei de către naziști și în aceiași oameni care discută și într-adevăr îți spuneau până ieri cât de incredibil și cât de greșit era ce se întâmpla atunci, acum
parcă nu observă nimic și parcă le se pare că totul e normal și chiar susțin astfel de măsuri. Pentru că exact la fel cum atunci evreii erau văzuți ca niște țapi spășitori, erau văzuți ca sursa tuturor relelor din societate. Pentru sărăcie erau de vină evreii, pentru tot ce mergea prost erau de vină evreii și atunci evreii au devenit ținta principală. Da, ei trebuiau exterminați. La fel acum, da, din cauza că avem spitalele pline și din cauza că mor oamenii și că nu dispare ca prin minune COVID-ul, cine se devină? Vaccinații și statul nevaccinații, pardon. Statul prin toate instrumentele, prin toate mijloacele, asta încearcă să ne zică. Cât suntem de irresponsabili că nu ne-am vaccinat, cât suntem de, bineînțeles, prostalăi la o adică ok, nu ne-o zic chiar așa, dar cât putem fi de prostalăi că nu avem încredere în ce ne zic ei. Cum din cauza noastră continuă să moară oamenii și cum din cauza noastră avem restricții și cum din cauza noastră trebuie să închidă iară. Da, deci, bineînțeles, că totul se întâmplă din cauza nevaccinaților. După aia, exact aceleași lucruri se întâmplau în ceea ce privește limitarea de drepturi, nu? Sau, de exemplu, accesul în anumite locuri. Da? Evreii să nu mai meargă acolo, evreii nu mai pot să intre în universități, atât de mulți cel puțin, evreii trebuie să fie dați la o parte și trebuie să li se limiteze accesul în cât de multe locuri. Da? Și exact același lucru vedem că se întâmplă și astăzi, absolut pe față. Da? Și din nou, aceste semnale și lucrurile astea cumva suntem datori să le remarcăm, să le vedem, să le identificăm. Pentru că, din nou, dacă doar o să stăm să vorbim despre cât de rău era mai de mult și să citim prin cărți și să ne minunăm și nu o să fim capabili să vedem lucrurile astea când se întâmplă în societate, lângă noi, atunci avem o mare problemă și, practic, toată informația pe care am acumulat-o n-a servit la nimic. Și dacă poate vi se pare că exagerez sau, într-adevăr, lucrurile, stai că nu-i chiar așa, hai să ne calmăm, lasă că mai e numai un pic și trece, deși de 2 ani asta ni se zice că mai e numai un pic și trece. Vă dați seama, acum un an aștepta toată lumea vaccinul și vine vaccinul și gata, după 2 luni o să fie uitată pandemia. Da? O venit vaccinul, au trecut atâtea luni, cine le mai ține socoteala și lucrurile din nou merg din rău în mai rău și parcă nimica nu se îmbunătățește, ba dimpotrivă se înrăutățește și din nou, fără neapărat o logică, adică lucrurile nu sunt luate logic, ci după totul alte criterii. Dacă vi se pare că exagerez, chiar aș vrea să vă dau un citat dintr-o lege care s-a votat acum câteva zile în Senat și care urmează să fie votată în Camera Deputaților, care, din punctul meu de vedere, sună exact ca o lege pe care am fi văzut odată de naziști împotriva evreilor, adică mi se pare absolut halucinant că există astfel de texte în legi care trec acum prin Parlamentul României și lumea se comportă de parcă totul e normal. Deci, o bucată din această lege spune așa: pe durata stării de alertă, stare de alertă care durează decât 1 an jumate la noi și se tot prelungește fără nicio problemă, deși, da, mă rog, nimeni nu justifică lucrul ăsta, ea există. Deci e acolo, starea de alertă deja e starea de normalitate în România. Pe durata stării de alertă se poate institui obligația prezentării certificatului digital prevăzut la aliniatul 1, un aliniat de dinainte, pentru asigurarea exercitării drepturilor și libertăților fundamentale în interesul protejării sănătății publice și în scopul exclusiv al combaterii răspândirii epidemiei de COVID-19. Aici, în primul rând, legat de scopul ăsta exclusiv de a combate epidemia de COVID-19, din nou, s-a dovedit prin N studii și deja lucrul ăsta îi mainstream, că vaccinații continuă să transmită boala. Da? Deci eu dacă m-am vaccinat am un certificat verde, dar pot fi un vector pentru virus și fără să știe nimeni, pentru că nu mai am nevoie de test. Da? Deci nu știu cum se limitează răspândirea COVID-19 dacă eu folosesc certificatul verde. Și pe de altă parte, mai citesc o dată pentru că e absolut din altă lume. Se poate institui obligația prezentării certificatului digital pentru asigurarea exercitării drepturilor și libertăților fundamentale. Adică, efectiv, oamenii ăștia ne spun că fără să avem acest certificat care, din nou, înseamnă practic vaccin, pentru că cine își permite să aibă teste, cine se îmbolnăvește 6 luni după aia gata, trebuie să-și facă fie teste din buzunarul propriu, adică odată la 2 săptămâni să te duci E efectiv umilitor până la urmă și pe lângă că e costisitor să-și bage cineva niște bețe în nas și să te scormonească să caute virus la tine în nas. Adică e efectiv umilitor lucrul ăsta pentru om, mai ales că tu nu ai niciun simptom de cele mai multe ori, da? Deci, practic, despre asta e vorba, despre vaccin. Deci oamenii ăștia ne zic pe față că vor să ne oblige să facă în așa fel încât, fără un vaccin, să
nu mai putem beneficia de drepturile și libertățile noastre fundamentale. Deci, viața e unul dintre acestea, nu drepturi și libertăți fundamentale. Eu zic că viața se încadrează aici. Bine, există oameni care zic că sănătatea, nu știu, 3 mese pe zi, educația, bunăstarea, pensia specială de parlamentar se încadrează la drepturi și libertăți fundamentale. Eu nu mă duc până acolo, dar viața consider că e unul dintre drepturile fundamentale. Da? Deci, se încadrează așa de curios, se încadrează și viața. Pot să mai trăiesc, domnul Câțu, îmi dați voie să mai trăiesc fără un certificat de COVID. Da? Asta din nou, în caz în care nu știu, vi se pare că exagerez sau vi se pare că nu-i cazul să mergem atât de departe. Vă zic sincer, eu chiar astăzi ziceam unui prieten, eu sper ca peste un an, 2, 3, habar n-am, să pot să râd de mine din ziua de astăzi și să zic că da, eram panicat absolut fără motiv. Însă principiul meu e că sper la cei mai bine, însă mă aștept la cei mai rău. Și cu astfel de legi care trec prin Parlamentul României, cred că e extrem de justificat să ne așteptăm la cei mai rău. Deci, din nou, haideți să fim capabili să vedem ce nu e în regulă, să vedem când există abuzuri și să ne comportăm ca atare. Și în tot ce se întâmplă zilele astea, și nu sunt eu singur, pentru că lumea văd în general că spune Dumnezeule, trăim într-o lume nebună, lucrurile, ce se întâmplă, trebuie să ne oprim, adică pur și simplu parcă nu mă mai pot adapta la tot ce e în jurul meu. Vedem cum într-un ritm extrem de rapid lucrurile degenerează și parcă ni se pare că nu mai putem face față. Mie, cel puțin, într-adevăr, de multe ori am impresia că, da, înnebunesc și, nu știu, trebuie să se întâmple ceva. Și în tot contextul ăsta, cred că există totuși câteva lucruri pe care le putem face sau pe care oamenii ar trebui să le facă pentru ca să continue să trăiască în mod normal. Pentru că dacă nu, o să cedăm până la urmă și o să nu că ne obișnuim, dar o să acceptăm să trăim în paradigma asta a COVID-ului, a segregării între vaccinați și nevaccinați, a vedea în cel nevaccinat un pericol. Și cred că ar trebui să începem fiecare dintre noi să facem lucruri practice ca să nu ajungem acolo. Și între lucrurile astea, în primul rând, cred că se încadrează să ne limităm sau să scădem cât de mult cititul presei, uitatul la televizor, uitatul de articole. Citeam săptămâna asta: tânăr de 20 de ani mor de COVID. Maică nu scrie în articol: cretinule, dacă nu te vaccinezi o să mori. Deci în felul ăsta se întâmplă. Cred că e extrem de benefic să citim cât mai puțin din presă, să ținem televizorul cât de mult închis și, bineînțeles, să nu mai știm ce se întâmplă în jurul nostru, dar să nu ne lăsăm pe cât posibil influențați, să nu oferim prea mult timp lucrurile astea, pentru că ajung efectiv să te controleze și ajungi efectiv să gândești în paradigma asta și lucrul ăsta nu e deloc ok. Pe de altă parte, e absolut esențial din punctul meu de vedere, pentru că pur și simplu toată viața ne-a mutat online, să facem cât de multe activități fizice, să existe cât mai multă interacțiune umană și preferabil să facem lucruri care n-au nicio legătură cu pandemia și cu COVID-ul, începând de la sport și lectură până la, nu știu, proiecte personale, habar n-am, orice, să ne comportăm pur și simplu și să încercăm să ne trăim viețile ca și cum COVID-ul nu ar exista, pentru că până la urmă asta va trebui să facem și până la urmă dacă va fi o problemă mai mare peste 5 ani, nu COVID-ul în sine va fi problema, ci politicienii și statul și puterea pe care o vor avea asupra noastră. De-aia, da, virusul există, va exista întotdeauna, hai să ne trăim viețile înapoi, să ne reluăm exact ocupațiile pe care le aveam înainte și să nu mai trăim în jurul, să nu mai levităm în jurul COVID-ului, în centrul vieții noastre să nu mai fie COVID-ul. Iar un alt lucru pe care îl consider foarte important și care văd că, din păcate, va fi din ce în ce mai greu, e să nu acceptăm să vedem societatea împărțită în vaccinat și nevaccinat. Efectiv, asta e tot ce se întâmplă. Există universități unde vor fi camere în cămin pentru nevaccinați, grupe de studenți nevaccinați. Adică, efectiv, acest criteriu al omului vaccinat sau nevaccinat devine parcă principalul filtru prin care trebuie să trecem oamenii. Și noi, sau fiecare om, cred că dacă vrea să-și păstreze mintea întreagă și lucidă și vrea să trăiască o viață normală, e foarte important să se delimiteze de lucrul ăsta și să nu accepte să vadă lumea în felul ăsta. Nu contează
pur și simplu e absolut irelevant cine e vaccinat și cine e nevaccinat. Dacă tu ai decis să te vaccinezi, foarte bine, ești protejat de virus. Dacă celălalt e nevaccinat, e absolut treaba lui. Vaccinarea e o alegere absolut personală și să vezi, din nou, să vezi lumea și să împarți oamenii în aceste două categorii de vaccinat și nevaccinat, mi se pare absolut strigător la cer și mi se pare rețeta perfectă a statului de a împărți societatea, da, divide et impera. Vedem că funcționează extrem de bine și dacă acum nu se întâmplă lucrul ăsta, nu știu când altcândva se întâmplă, pentru că, într-adevăr, există lucruri, din punctul meu de vedere, care trebuie să ne delimiteze și există, fiecare om trebuie să-și facă niște filtre prin care trebuie să-i treacă pe ceilalți oameni, altfel nu poate să trăim așa într-o masă în care nu mai există nimic, totul e relativ. Din punctul meu de vedere, nu e bine și există filtre prin care ar trebui să-i trecem pe ceilalți, există criterii după care ar trebui să ne facem prieteni, criterii după care ar trebui să petrecem timp cu ceilalți oameni, însă dacă e vaccinat sau nu anticovid, cu siguranță nu e unul dintre ele. Și faptul că aceiași oameni care până ieri ziceau că da, nu contează să fii deschis, să fii cu toată lumea, acces pasă ție, că ce orientare sexuală are ăla, că ce religie are ăla, dar de unde noi trebuie să trăim în societate deschisă și să fim prieteni cu toată lumea, exact aceiași oameni astăzi îți spun, nu, dacă ăla e nevaccinat, nu sta cu el. Dacă ăla e nevaccinat, n-are dreptul să vină cu tine la restaurant, să stea singur în camera lui în cămin, să nu vină el, să nu intre la cursuri, să stea online acasă. Da? Sunt exact aceiași oameni care zic lucrurile astea două. Sau îți zicea ieri să nu ții cont de nimeni și de nimic și astăzi îți zic, da, să ții cont. Dacă cumva e nevaccinat, nu mai sta cu el, dă la o parte, trebuie să-i dăm la o parte, trebuie să scăpăm de ei. Ei, din nou, sursa tuturor relelor. Așa cum în istorie s-a mai întâmplat odată și știm foarte bine ce a urmat. Și dacă vrem să nu ajungem să se repete lucrurile alea, cred că ar fi bine cumva să luăm atitudine și să refuzăm să acceptăm termenii lor, să refuzăm să trăim după normele pe care ei ni le dictează. Și poate că ajung să mă repet și poate că toată lumea zice lucrurile astea astăzi și cumva deja devine, hai, mai lăsați-mă în pace cu dictatura voastră și cu paralelele între ce se întâmplă astăzi și comunism sau ce se întâmplă astăzi și nazism. Dar, din păcate, exact acolo suntem. Și tot astăzi mă gândeam cum comunismul în România s-a instalat cam în 4 ani, să zicem. Da, nu, de prin 44 până în 48. Dar au durat 4 ani. Noi suntem în pandemie de 2 ani și lucrurile cumva merg progresiv. Nici atunci nu a venit așa într-o zi, gata, acum e dictatură, acum am venit noi peste voi, nu mai aveți libertate. Nu, și atunci au durat 4 ani până la urmă și numai după un anumit număr, o anumită perioadă de timp, cumva regimul a fost instalat. Poate că foarte mulți oameni, multă vreme, au fost cumva păcăliți, sau le supără, hai mă că nu e așa de grav, hai ce, un pic numai aici, un pic numai pe dincolo, nu lasă că nu durează, lasă că e războiul, că după război va fi nu știu ce și încetul cu încetul s-a ajuns acolo. Da. De ce nu s-ar repeta lucrurile astea? Pentru că știm foarte bine că istoria se repetă. S-ar putea să se repete și încă o dată, nu-mi doresc. Eu sper ca, din nou, sper la cei mai bine și sper să trăim și sper că peste un an să mă gândesc, da, mă, eram naiv și uite, nu, am exagerat, dar mă aștept la cei mai rău. Și pentru că, din nou, lucrurile degenerează foarte mult, merg foarte repede pe o pantă foarte abruptă înspre dictatură, pentru că încolo ne îndreptăm, oricât am vrea să evităm cuvintele astea, nu e chiar așa, hai că e diferit, hai că trăim în secolul 21, din păcate asta e realitatea și așa trebuie să ne comportăm. Da, cred că am devenit, cred că un pic mă repet și că am așa impresia că parcă zic aceleași lucruri, dar când văd ce se întâmplă în jurul meu, cumva, parcă nu pot să nu le remarc și nu pot să nu le zic și mi se pare că trebuie zise până când absolut fiecare le va realiza. Mă opresc aici cu episodul de astăzi. Din nou, vă rog, dacă v-a plăcut, dacă sunteți de acord cu mine, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să trimiteți la prietenii voștri, la habar, să trimiteți ca să putem sau mesajul de acest gen, din nou, nu numai pe mine, pe toți cei care gândesc la fel ca voi, încercați să-i promovați și încercați să le faceți ideile auzite. Și, din nou, poate e vorba de un tricou pe care îl cumperi și cu care trimiți un mesaj,
foarte bine. Poate e vorba că dai un share la un nenea pe Facebook sau pe YouTube care vorbește niște chestii. Poate că te înscrii într-un partid și îți plănuiești ca peste 4 ani să candidezi la niște alegeri. Extrem de bine, dar fiecare gest contează și fiecare lucru mărunt contează și poate să facă diferența. Nu face el în sine, ci multe lucruri mici adunate pot să dea niște lucruri foarte mari. Să ne vedem cu bine săptămâna viitoare și să ne vedem cu vești mai bune decât astăzi. Sper din suflet să ne vedem săptămâna viitoare sau în viitor cu vești mai bune. Sper ca lucrurile să înceapă să meargă și mai spre bine, pentru că spre rău au mers